profitând de ocazie care organizează ATV Moldova Internațional, aș dori să felicit și eu și să spun cât de tare îmi lipsesc și cât de tare am nevoie de ei, anume pentru tatăl meu Vitalie, care este peste hotare în Franța, la fel pentru mătușa mea, Nina, care e cu familia acolo, verișorii mei Eduard, Iana, soțul ei Veceslav, să le spun că ne lipsesc foarte mult și avem foarte mare nevoie de ei, vă așteptăm acasă și mărciorul acesta pe care o să-l agăț pe acest copac e un simbol al, e un simbol strict moldovenesc, e ceva special, e un simbol al dragostei, e o inimioare înflăcărată de dragoste și alta foarte pură. Una pură care vin ei și o umple cu dragoste pe care o trăiesc ei pentru noi acolo, în lipsa noastră. Vă așteptăm acasă. Pentru noi, timpul se oprește puțin în loc la fiecare început de primăvară. E ziua ta, mamă, când vreau să vin în fața ta să mă închin, să-ți sărut fruntea pe care timpul și-a lăsat amprenta, să-ți mulțumesc pentru faptul că m-ai învățat să am încredere în propriile forțe, să am încredere în oameni, să fiu un om curajos, tolerant, pentru faptul că m-ai învățat a trăi. Vreau să te sărute floarea ca să fii mereu blândă. Vreau să te sărute eternitatea ca să te am alături o veșnicie. Vreau să-ți aduc un buchet alcătuit din dragoste, speranță, toleranță, sănătate. Vreau să-ți fiu alături de tine, mamă. Îți mulțumesc că existi. Și emisiunea dumneavoastră e foarte frumoasă și m-a inspirat la o dedicație. E baștina ce ne unește oriunde în lume ne-am aflat. O primăvară frumoasă la toată lumea. Eu îmi cer scuze că sunt cu ochelari, nu este obiceiul meu, dar e un soare, e chiar un soare foarte frumos astăzi aici la Chișinău. Bună ziua, mă numesc Vlad Mischevca, doctor în istorie. Bine, am venit din Chișinău, dar 8 ani am fost în Atena, în Grecia și am toată certitudinea și dorința să felicit concetățenii noștri din Grecia, din întreaga Eladă, în mod special cei de la Asociația Moldo-Elenă Orfeu, care sunt sigur că vor marca și vor serva și în anul acesta mărțișorul tradițional. Și cât mai mult ca anul acesta, Asociația Moldovenilor din Atena jubilează 10 ani de la formarea sa. Vreau să le spun cât de mult îi iubesc, cât de mult îi aștept și vreau să le spun că îi așteptăm să vie mai repede în sat. Fiică am văzut-o anul trecut, dar nepoțelul nu l-am văzut de cu 4 ani. Cum s-a dus în culo micuț de tot, o să-l văd, cred că, când va fi matur. E vorba anul acesta să se întoarcă în țară. Așa aș vrea să vină, să-l văd măcar o lecuță. Cum e el acum, drag bunicuță nepoțel? Noi vrem să transmitem un mărțișor prin intermediul dumneavoastră la Portugalia. Acolo este soțul meu și fiica Anișoara, Ana Maria, care lucrează acolo de 10 ani. Și prin intermediul dumneavoastră vrem să felicităm fiica, îi dorim multă sănătate, fericire, iubire. Și pentru toate rudele care sunt peste hotare, care mă văd și mă cunosc. Ați venit? Mult sănătate și o primăvară caldă în suflet și în inimă, dragoste, bucurie, să aibă și să vii cât mai repede acasă, că așteptăm. Și nu e nevoie neapărat să spui cât de mult iubești sau să cânți, e de ajuns să-i pui în piept persoanei dragi un mărțișor, un simplu mărțișor, un vesnic al iubirii, al sentimentelor cele adevărate, iar pentru cei care ne privesc acum și nu sunt aici acasă cu noi, să știți că noi vă iubim. Oameni buni, faceți tot ce e posibil pentru tineretul nostru. Așa tineret, nu știu dacă există pe acest glob. Nu știu dacă există. Aduceți-l acasă, găsiți-i de lucru și lasă-l să ne încojoare aici cu dragostea, cu sinceritatea și cu deșteptăciunea lor. Pentru că cei peste hotare
sunt cu mult mai răsfățați. O fetișcană de 18 ani venind de la studii, mama și-o cuprindea, îi săruta picioarele pe ambii obraji și chiar și picioarele, lua lingurița și o hrănea. Și eu stăteam și mă uitam, Doamne, uite cum îi gingășește, cum îi dădăcește. Dar de ce copiii noștri, atât de muncitori, deștepți, buni la suflet și au așa o soartă? Oameni buni, uitați-vă sus și vedeți, tineretul nostru trebuie să stea acasă, aici. Aici trebuie să facă țara noastră să prospere, nu să meargă să facă o prosperitate pentru țările care, nu vreau să zic, le sunt recunoscătoare că ne-au primit acolo, dar oricum, să știți că banul nu schimbă absolut niciodată dorul de mamă, dorul de copii și dorul de casă.